Bună ziua, Igor. Bună ziua. Igor este membru la biserica noastră și este un fermier din satul nostru. Câte vaci ai, Igor? 5 acum am la moment. Și am văzut porci. Am 3 porci, am găini 100 și am iepuri câțiva. Uite, din punctul tău de vedere a agricultorului, cum poți compari seceta din anul ăsta cu cea din 2007? În 2007 nu erau, n-am avut animalele, dar după toate care le-am văzut în Moldova și la noi, nici la Gotești, mă gândesc că a fost mai afectat anul ăsta decât atunci. Dar care roade a fost cel mai afectate? Cred că toate. Grâul acum mai fost, pentru că în prima oară mai fost o iac de ploi, dar totuși a fost cel afectat. Dar porumbul, și lucerna și toate semente au fost Cum crezi, ce se așteaptă, care e rezultatul care se așteaptă după această roadă care e foarte rea? Nu cred că la moment în cât mai este acordat ploile, mai merg vacile la păscut, mai animalele mai au oameni cum că unde le scoate, dar dacă se vină iarna să fie omăt, cred că ar să fie mai greu, sau înghețul și ar să îngheț iarba, n-ar să fie, cred că ar să fie greu cu iarba, cu fânul, pentru că nu prea au fost lucerna anul ăsta și nici porumb și cred că mulți vor dezăși de animale, de multe de prin prejur casă, pentru că e greu și n-au roada. Vrei să spui că le vor vinde sau le vor da la tăiat? Cred că le vor vinde la carne, pentru că omul dacă nu are nici nu a făcut nimic, n-are cine să le cumpere, din cauza că nu s-a făcut una de la nimeni. Și ca să le vinzi de la unul la altul, tot nu e posibil, din cauza că n-are cine le cumpăra, n-au ori lumea cu ce să le ței, să le întreței mai departe. Cred că așa să fie, o să vie mai mult la carne, la tăiat. Dar cum a afectat seceta asta anume oamenii cei mai săraci din țara noastră? Dacă știi tu ceva. Tot că, chiar dacă în trecut erau ani mai bunișori, mai țineau și eu o pasăre pe lângă casă, mai țineau un animal acolo. Dar acum dacă s-a scumpit și luțărna au fost toată vara scumpă și acum încă de două ori mai scump s-a scumpit. Dacă a fost vara, cumpăram 35-40 un tub de un balot de luțernă. Acum e 60, m-am uitat pe internet și 90 și 120. Acum un om care avea acolo o capră sau o oaie nu poate să-l ții, că n-are cu ce să hrănească, pentru că el n-are nici pământul lui, mă rog. Și cred că e afectat și o pasăre s-o țină acum porumbul la piață, e 5-50 acolo sau cât este. Și pentru că nu sunt bani nici de lucru, mulți s-au închis. Cred că i-a afectat mult și pe ei. Mulțumesc mult! Și cam care crezi că o să fie rezultatul pe termen lung până în 2021? Cam la ce să ne așteptăm? Cred că ar fi, nu că compar acum, pentru că pământul la noi este rodoasă, dar a să ajungem aproximativ ca la Africa. Pentru că dacă lumea nu a făcut anul ăsta roadă, animalele se dau, păsările se taie în prima oară când a să ajungem, păsările nu o să mai fie, animalele ele de acolo le vând mai ieftin pentru că n-au ce le hrăni în primăvară, dacă trebuie de semănat pământul, de arat, de cultivat, toate astea, bani nu sunt, lucru nu este, cred că ar fi foarte greu și sperăm că Domnul va avea grijă la vară, la primăvară sunt de ploaie, că măcar să fac de alt an să avem ceva, dar dacă nu, dar anul ăsta până în primăvară să fie greu. Așa se vede după prognoză, după cum e piața, după cum dacă tvorogul acum e, în vară îl vindem cu 35-40, tvorogul deja e 70, brânza de oaie e 130, toate celelalte se scumpesc, toleacă carnea s-a scumpit, dar mai departe dacă ar scumpească și cerealele, cred că și carnea și toate celelalte se vor scumpi. Și dacă acum lucerna e, poate poți să o mai găsești la bun cunoscut acolo, 40, 50 sau 70, în primăvară, cred că ar fi și 150 în balut ducean, dar ar fi foarte greu. Cum crezi, cam cât de mult, cât de răspândit o să fie nevoia de a vinde animalele din gospodării și poate chiar fermierile mai mari, nu numai oamenii individuali, și să le dea la tăiat, la abator?
o să afecteze și fermele mai mari sau doar pe cei care au gospodării mici așa ca tine sau chiar poate mai mici? Afectează pe toți din cauza că dacă lumea nu are bani și acum e închis și de lucru nu prea au, se închid multe fabrici, mult chiar și în Moldova și peste hotare, și dacă nu este bani, lumea n-are ce cumpăra producția și iarăși din nou nu este realizare și a doilea, dacă nu este, nu a fost roadă, posibil să se afecteze din cauza și hrănii la animale și cred că de atât s-a scumpit acum și carnea și cereale toate astea și cred că se afectează și pe noi, pentru că dacă la mine e așa o lecuță că și merge mult ușor, dar acolo la o fermă mare acolo merge bine mâncare și asta chiar cu 4 lei în porumbul să-l cumpere și tot de una la sute de toane acolo trebuie bani, dar să realizez dacă nu este unul și cred că se afectează din cauza că s-a scumpit tot și nu este roadă. Eu spun ceea ce am văzut, că am fost la în multe localități, chiar și în Moldova, și am văzut că acolo nu numai că porumb, acolo nici grâu, nici orz, nici floarea soarelui, n-au nimic. Floarea soarelui așa era, grâu așa, acolo n-au nimic. La căușenii de obște nu le-au dat nimic, la, pentru pământul, pentru cota care o au din cauza că au fost săște. Am fost la căușeni și am vorbit acolo cu băieți, spun că deloc nu le dă nimic. La Cimișlie au dat acolo câte o leacă, ceva, tot puțin. La Comrat tot așa am fost acolo și am mai discutat așa cu băieți, tot spun că puțin. Și de cauza că nu le-au dat, oamenii sunt nevoiți să deie și animale și fermele de acum mari vor să străduiască și ele din cauza că nu este hrană, nu este de importat, cred că ar fi mai scump să importeze Moldova de undeva. Și de asta atunci o să fie mai greu. Și după cum la noi în țară lumea trăiește nu prea bine, cred că ar fi cam greu ușor. Care e probabilitatea ca seceta asta să ducă la foamete în Moldova? Și cât de curând o să apară, o să se manifeste? Nu să prorocesc, dar spun așa, o leacă mai avem scăpare din cauza la că avem pe hotare. Cineva, oameni de pensat, mai iau pe cineva pe hotare. Dacă posibilitatea va fi să închide și acolo să nu aibă de lucru anorții care sunt plecați, ar fi greu din cauza că Moldova nu produce nimic, lucru nu este, bani nu sunt, țara e săracă și ar fi afectat foarte. Cred așa, că nu cred dacă văd, că după cum stau de vorbă cu mai mulți, este pericol de foamete, da. Crezi că guvernul va acorda, va aloca credit fermierilor ca să cumpere semințe în primăvara la 2021? Nu cred, din cauza că am văzut anul ăsta că din cauza că fermierii la împărțășirea nu au făcut nimic, roadă nu au avut, au fost nevoiți să iasă în stradă, să blocheze, să asta, să-l dea măcar câte ceva. Dar mai departe, după cum țara nu are bani, nu cred că este posibilitatea asta să finanțeze. Eu de câți ani am animale, de pildă, niciodată, nu, chiar dacă am apelat la primărie, nu a dat nimic. Și cred că anul ăsta mai greu ar fi și nu cred că să finanțeze așa. Da, mulțumesc mult, Igor. Mi-a părut bine să stau cu tine. Sperăm că Domnul ne va ajuta. Domnul are grijă, sperăm să ne păzească Domnul, să ne ajute să ieșim biruitori. Amin. Mulțumesc.